Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cel mai recent interviu al lui Slatircoglu i-a lăsat pe toți fără cuvinte. Într-o emisiune radio care a devenit rapid una dintre cele mai discutate, cântăreața și actrița s-a deschis într-un mod care i-a surprins atât pe fanii ei, cât și pe detractorii ei. Într-o conversație care a părut intimă și sinceră, Slatircoglu nu a ezitat să-și împărtășească cele mai profunde sentimente despre relația cu Halil Ibrahim. Halil Ibrahim nu mă mai înțelege, a spus ea cu o claritate care a scos la iveală durerea care se acumulase în inima ei. Această mărturisire, pe cât de directă, pe atât de sfâșietoare, a dezvăluit golul emoțional care se construise între ei de luni de zile, dacă nu chiar de ani. Cuvintele lui Slatircoglu au rezonat puternic cu urmăritorii ei, care s-au grăbit să-și exprime sprijinul și îngrijorările pe rețelele de socializare. Înstrăinarea cuplului devenise o temă recurentă în rândul fanilor, iar acum, odată cu declarațiile lui Slatircoglu, speculațiile au escaladat și mai mult. Mulți au fost surprinși să o audă pe Slatircoglu vorbind atât de sincer despre relație. Totuși, pentru cei care i-au urmărit viața îndeaproape, cuvintele cântăreței nu au fost o surpriză atât de mare, deoarece, de ceva vreme, părea să existe o distanță emoțională care nu putea fi ascunsă. Slatircoglu a continuat să vorbească cu o transparență care i-a lăsat pe mai mulți în stare de șoc. Ne-am înțeles la niveluri foarte diferite de la început, a adăugat ea, lăsând clar că dragostea pe care au împărtășit-o în primele lor zile fusese construită pe fundații care nu au rezistat testului timpului. Diferențele dintre așteptările, dorințele și perspectivele lor asupra vieții păreau să fi început să-și pună amprenta asupra relației lor, până în punctul în care nu se mai înțelegeau așa cum o făceau înainte. Acele cuvinte, atât de crude și sincere, i-au făcut pe mulți dintre fanii ei să se întrebe dacă relația era cu adevărat menită să existe sau dacă pur și simplu se agățaseră din cauza inerției iubirii. Cel mai surprinzător a fost modul în care Slatircoglu a vorbit despre relație. Nu a fost un atac la adresa lui Halil Ibrahim, nici o critică distructivă, ci mai degrabă o reflecție profundă asupra ceea ce fusese și a ceea ce nu mai era. Apreciez tot ce am trăit, prețuiesc foarte mult, a spus ea, lăsând clar că, în ciuda problemelor, au existat momente în care dragostea ei fusese adevărată. Nu era vorba despre regret sau resentimente, ci mai degrabă despre acceptarea faptului că lucrurile se schimbaseră ireversibil. Slatircoglu nu căuta pe cineva pe care să-l învinovățească, ci mai degrabă o modalitate de a-și înțelege propria evoluție personală în cadrul unei relații care nu mai funcționa ca înainte. Fanii erau împărțiți între cei care o susțineau pe Slatircoglu și cei care erau de partea lui Halil Ibrahim. Unii au văzut cuvintele ei ca pe o demonstrație de curaj, a cuiva care în sfârșit a îndrăznit să vorbească despre ceea ce mulți bănuiseră. Alții, însă, au considerat că declarațiile ei au fost prea dure și ar fi putut fi tratate mai privat. Totuși, faptul că Slatircoglu a fost dispusă să-și deschidă inima în acest fel a stârnit o multitudine de conversații despre dragoste, fidelitate și evoluția relațiilor în era modernă. Din momentul în care Slatircoglu și-a împărtășit perspectiva asupra relației, comentariile de pe rețelele de socializare au curs un număr mare. Mulți dintre urmăritorii ei au început să vorbească despre propriile experiențe personale, găsind o rezonanță în cuvintele cântăreței la care nu se așteptaseră niciodată. Prin declarațiile sale, Slatircoglu a atins o coardă sensibilă în rândul publicului ei, care a văzut-o nu doar ca pe o celebritate, ci și ca pe cineva mai ușor de înțeles și mai uman. Vulnerabilitatea ei a făcut-o să pară și mai autentică, iar acea conexiune cu publicul ei părea să crească cu fiecare cuvânt pe care îl rostea. În interviul său,
Slatircoglu a reflectat și asupra ceea ce învățase de-a lungul relației sale cu Halil Ibrahim. În ciuda tuturor lucrurilor, nu a părut amară sau plină de resentimente. Dimpotrivă, părea să fie ajuns într-un punct în care, indiferent cât de mult și-ar fi dorit ca lucrurile să fie diferite, a acceptat ceea ce s-a întâmplat. Dragostea nu rămâne întotdeauna intactă și, uneori, oamenii se schimbă, evoluează și, în acest proces, pierd acea scânteie inițială care i-a unit. Deși relația nu mai era ce era odată, Slatircoglu a subliniat că nu va regreta niciodată ceea ce a trăit. Această reflecție asupra iubirii și a relațiilor părea nu doar un semn de încheiere pentru ea, ci și o invitație pentru urmăritorii ei de a face o introspecție similară. Iubirea nu este întotdeauna suficientă, a spus ea la un moment dat, subliniind că, deși iubirea poate fi fundamentul unei relații, nu este întotdeauna singurul lucru necesar pentru a o menține puternică. Comunicarea, înțelegerea reciprocă și dorința de a crește împreună sunt la fel de esențiale ca însăși dragostea, lucru pe care Slatircoglu pare să-l fi învățat pe calea cea grea. Într-o întorsătură neașteptată, Slatircoglu a vorbit și despre momentele fericite pe care le-a împărtășit cu Halil Ibrahim. Deși relația lor a fost plină de suișuri și coborâșuri, ea a fost și un refugiu în perioadele dificile. Au fost momente când totul a fost perfect, iar acele momente vor rămâne mereu cu mine, a declarat ea. Aceste cuvinte au fost o reamintire a faptului că relațiile nu sunt doar o sumă de momente bune și rele, ci o amalgamare complexă de experiențe care ne modelează ca indivizi. Pentru mulți, impactul interviului a constat în modul în care Slatircoglu a gestionat situația cu atâta maturitate. Nu a fost vorba de a-l acuza pe Halil Ibrahim pentru tot ce mersese prost, ci mai degrabă de a recunoaște că relațiile sunt complicate și că ambele au jucat un rol în evoluția situației. În cele din urmă, interviul nu a fost doar o mărturisire despre relația lor, ci și o dovadă a dezvoltării personale, o reamintire a faptului că oamenii nu sunt statici și că relațiile evoluează, la bine și la rău. În zilele care au urmat interviului, Slatircoglu a continuat să primească mesaje de susținere, dar și comentarii care au pus-o sub semnul întrebării. În timp ce unii i-au admirat sinceritatea, alții au simțit că și-a expus prea mult din viața personală în public. Dar adevărul este că Slatircoglu a spus clar că, pentru ea, onestitatea și transparența erau esențiale pentru vindecare și pentru a merge mai departe. Oamenii au văzut în ea o femeie dispusă să renunțe la ceea ce nu o mai făcea fericită, prețuind în același timp ceea ce fusese. Halil Ibrahim, la rândul său, a rămas tăcut după declarațiile lui Slatircoglu. Zvonurile despre reacția sa erau inevitabile, dar nu a comentat public. Acest lucru i-a lăsat pe mulți să se întrebe despre perspectiva sa și despre cum se simțea în legătură cu această chestiune. Totuși, situația a arătat clar că relația lor ajunsese într-un punct în care cuvintele nu puteau schimba ceea ce era deja rupt. Cei doi ajunseseră la o răscruce, iar doar timpul avea să spună dacă puteau găsi o cale de urmat, fie împreună, fie separat. Viitorul lui Slatircoglu și Halil Ibrahim părea incert, dar ceea ce era clar era că amândoi trebuiau să-și urmeze propriile căi pentru a găsi fericirea. Între timp, reflecția lui Slatircoglu asupra relației lor avea să servească drept lecție pentru ceilalți. Dragostea nu este întotdeauna suficientă, iar relațiile necesită mai mult decât emoții pentru a supraviețui. Pascali